Salut, numele meu sunt Dr. Lafă și pe cum vedeți joc cu alt skin, nu cu skinul meu oficial, deoarece nu pot juca cu el pe acest server. În 15 secunde începe meciul, ce bine. Noi nu ne ducem la acesturi. Nu-i bine. O să mergem la capătul lumii acestea, deoarece știu că acolo sigur vom găsi ceva de Tier 2. Ah, vine un... Băi! Corina, tu... Nu mă bați, nu mă... Ce păcat! Ăsta-i luat. Nu. De șoarma? Mic. Încep să fiu cam overpower. Ok. Am buți? Nu am. Nimic? Dă să moară, dă să moară, să moară. Oh! Get wrecked. Mamă, ce wrecked. Un pic de mâncare. Un pic de mâncare, nu dai. Mâncare. Perfect, nu am nevoie de multe legi, da? Perfect. Cuferele se vor... Foarte bine. Perfect! Așa. Mult mai bine. Acum putem băga sprint pentru a ne duce la capătul acestei arene, care este chiar aici. Sper să dau de acel de cheste de Tier 2. Deci știu că sunt aici. Nu prea ne ajută. Auci.
Nu-i niciun chest de Tier 2. Știam că este. What? Într-o mâncare... Doar armură. Trebuie să fie mâncare. Așa. Cred că m-a apropiat de chestul ăla cu Tier 2. Care sigur va fi luat dacă... O să mai ieși mai repede. Am ieșit pe locul 2. Da. Nu-i bai. Am ieșit pe locul 2. E bine. Mai încercăm o dată. Ok. Sper că vom câștiga meciul acesta. Eram pe punctul de a câștiga meciul trecut, dar n-a fost să fie. Știu că în celălalt filmez cu Skywars am câștigat și am câștigat și primul săgă, dar flair-ul meu s-a dus. O luăm pe la margine. E avansat tipul? Nu, e avansat. Acum am prostit. Hai să mai încercăm o dată. Acum ne prostisem. Și ne făcuse de rușine puțin. Dar nu-i bani. Cei buni merg înainte. Nu merg în stâlp. Toți jucătorii până începe jocul. Jocul începe 30 de secunde. Bum. Cine are Skype și cine face team. Asta e lumea în care am ajuns la deathmatch, cred. Și da, ne ducem în capătul lumii să ne asigurăm că vom câștiga. Ce bine că am dat în spate. Să țin.
Vedeți că ne-a ajutat să o prind și în căsuța asta. Hai că acum mergem spre chesturi Tier 2. Spre câștig. O, sunt aproape de ele, foarte aproape. Aș putea spune foarte aproape. Încă nu le văd, dar... Vreau să iau... Știu că iau tot din chest, chiar dacă nu trebuie, deoarece... Nu știu, poate le iau unul și... Nu vreau să se îmbogățească altul cu chestiile care eu le am. Uite, deja le văd chesturile alea 4. Să sperăm că nu le-a luat absolut nimeni. Eu cred că nu erau nimic înainte. Da, dacă era cineva, dacă ar fi fost cineva, ar fi luat chestul ăla, cel mai posibil.